Bună și bun venit într-o nouă zi de daily vlog. Nu știu exact pe cât timp se va întinde daily vlogul ăsta. Sper că numai astăzi și mâine, eventual cel mult. Dar mâine plec la Pitești, așa că astăzi îmi pregătesc lucrurile pe care le iau și vreau să le pregătesc împreună cu voi. Eventual să vă dau idei ce ați putea lua, de exemplu dacă mergeți în vacanță. Apoi, ceea ce vreau să mai fac este să calc lucrurile pe care le-am luat în shopping haul-ul anterior de la SH și toate astea trebuie să le calc. Și mai vreau să iau mileuri pe care tot așa vreau să le decupez. Și da, am o mulțime de chestii, dar o să vă arăt. Acestea sunt tăieturile din ziare pe care le-am mai făcut la Pitești, dar nu am reușit să le decupez. Deci sunt doar foarte tăiate așa în mare și va trebui să le decupez separat. Și toate astea sunt reviste. Și aici așa, am chestiile pe care le-am cumpărat de la Jumbo, toate plicurile alea transparente, și pe ele am scris exact ce va fi. De exemplu aici am scris cu marcă din acela permanent pentru CD-uri, cuvinte pentru junk journal. Și mi-am pus plicurile pe care le am, o să le amestec sau poate nu știu, încă nu m-am gândit. Mi-am luat și din astea blank așa pentru că încă nu știu ce voi mai pune. Aici de exemplu am cuvinte pentru travel. Acestea sunt goale, adică nescrise, nimic. Aici am litere, aici am imagini, pagini întregi. Stați să văd cum vă arăt. Aici am borders, imagini pătrate, dreptunghi, rotunde pentru background, decupaje miscellaneous, decupaje mâncare, legume, decupaje pe care le folosesc în junk journal. Pentru mine, decupaje marin, decupaje animale, flori, decupaje oameni. Cam astea sunt ce am pus, ce am scris în mare. Dacă mai am nevoie de asta, le-am și luat pe acestea goale, pe care n-am scris absolut nimic. Și mi l-am mai luat și pe ăsta, că am zis că ce știi, poate bag ceva hârtii mai mari sau o să văd. Deci astea o să le pun într-o sacoșă, pentru că la Pitești nu prea am spațiu de rulare. Așa că toate revistele și toate chestiile astea o să le pun într-o sacoșă separată și o să le las în portbagaj. Și o să iau chestiile astea, o să le pun într-o altă sacoșă. Și asta o să fac acum. Opa, așa. Și o să pun chestiile astea. Și am aici de toate revistele, toate nebuniile, inclusiv Avon. Asta cred că am primit-o. E franceză, cred că de la Andreea. Astea sunt Pepco, Casa și Grădina, pentru că vreau să le decupez. Să mă scap de revistele din spațiul acela în care le am, ca să pot să îmi pun alte lucruri acolo. Și cam asta o să fac. Ok. Iar într-o sacoșă așa o să pun toate chestiile astea. Ok. Ceea ce mai vreau să fac este și plăcinta aceea cu brânză, pentru că am brânză, am luat și foi de plăcintă și după mine aia se face ușor. Dar așa arată. Cu pictură, nici nu știu sincer ce aș mai vrea să iau. Vroiam să începusem lucrarea aceea cu Gao Gao, nici nu știu dacă mai am pe undeva, dar aici am scos alte lucrări. Da, nu mai ajung deloc să fac lucrarea aia. Și anume asta. Mai am și determinat pe asta cu Baby. Da, deci asta aș vrea să o iau și nu știu exact unde este hârtia ei. Minunat. Cred că asta este. Perfect. Noroc că am scos două. Deci nu iau decât astea două lucrări.
pentru că nu mai vreau să iau nimic altceva și eventual o să le iau într-un bloc de desen din asta. Ok, și le pun în chestia asta. Asta e pentru sacoșa pentru lucrări pe care o am, de o iau când am lucrări așa mici și o iau la școală. Și restul voi vedea când voi mai face. O să îmi pun chestiile de pictură și pensulele. Ceea ce vreau să mai fac este să termin jurnalul. Așa că încă o să mai am nevoie și de culorile acelea pe care le-am folosit și de câteva pensule. Deci nu o să pun decât parțial. Și pentru journaling aș vrea totuși să iau jurnalele alea, jurnalul în care trebuia să scriu și nu am mai scris nimic sau nu am mai făcut absolut nimic. Poate reușesc să fac ceva și acolo, deși mă cam îndoiesc. Și cred că doar atât o să iau, așa că o să-mi trebuiască pouch-ul ăla în care am toate chestiile pentru journaling, dar și de ăla am nevoie de lucruri din el pentru jurnalul ăsta, deci le voi pune, cred că mâine dimineață, în sacoșă. Și altă chestie sunt mileurile pe care o să le selectez acum. Ok, nu o să iau mai multe, deja consider că astea sunt foarte multe. Astea o să le pun într-o sacoșică. Și mai am șervețele, dar o să le pun după șervețelele, pentru că vreau să pun și, da, să văd care e mai mare, asta e mai mare, vreau să-mi iau și șervețele și pe acelea aș vrea să le pun pe hârtii de A4, deci cred că va trebui să intru în atelier ca să-mi iau niște hârtii din acelea de copiator și că nu s-au prins aici. Și hârtiile alea, tot așa vreau să le decupez. Ok, nu știu câte voi face, dar deocamdată să văd. O să pun și asta cu tăieturile și mi-aș lua cred că o să le pun în asta cu uinii. O să pun și sacoșa asta ca să fiu sigură că sunt toate la un loc. Și o să îmi pun și sacoșele așa, pungulițe mai micuțe, în care să am pentru decupat. Pentru că nu sunt toate foarte mari. Și le pun aici. Deci astea vor fi separat materialele. Apoi am șervețelele, ia priviți. Toate șervețelele astea vreau să le pun și pe astea ar trebui să le pun tot așa într-o sacoșică. Să iau într-una din asta și să-mi pun și hârtiile și materialul acela de decupaj, cât și chestia aia cu care întind vernisul ăla. Deci dacă mergeți în vacanță, puteți să vă luați oricare din chestiile astea, nu neapărat câte mi-au eu. Eu îmi iau pentru că nu știu exact cât voi sta la Pitești și vreau să fiu acoperită din toate punctele de vedere. Așa că puteți să vă luați ori reviste, să vi le decupați, că este cel mai ușor de făcut, ori astfel de mileuri sau perdeluțe sau diverse chestii pe care nu le mai folosiți și puteți să faceți cu ele lucrări. O să vedeți, pentru că vreau pe Magda Art Space să fac câteva lucrări de genul ăla, oricum vreau să fac o expoziție cu astfel de mileuri. Sau puteți să vă luați șervețele. O să vă arăt și ce pun cu șervețelele. Și încă ceva, în cutia asta am mileuri decupate, dar am așa micuțe. Cu astea vreau să fac de sărbători globuri, așa că o să vedem ce globuri mai îmi ies din cap anul ăsta. Perfect,
ceea ce voi lua, nu mai iau hârtii pentru că mi-am adus aminte că am acolo o mulțime de hârtii din astea de blocuri de desen, dar voi lua chestia asta pe care mi-a trimis-o Andreea de la Crealia, care e tot așa pentru tehnica șervețelului. Îl am pe ăsta care e foarte de mult, sper să mai fie bun și vreau să-l folosesc de la Deco Hobby Art, nu știu dacă mai este acum. Și o să-l iau și pe ăsta, uitați că am prețul aici. Deci, sincer, ăsta este minunat și am fost la magazinul ăsta de unde l-am luat, care este în locul la mandarin, da? Și, din păcate, nu mai avea, mai am puțin în el și îmi iau și ustensila asta. Deci, toate astea o să le pun în sacoșă. Vreau să vă arăt că mileul ăsta este deja rupt, așa că o să-l pun alături de celelalte pe care le voi desface pentru că are florile astea foarte frumoase și mă gândesc să le decupez. Oare poate aș vrea să le pun chiar și pe jurnalul acesta cu grădina secretă, așa că o să-l pun deoparte. Ok, cred că am mai arătat plăcinte din astea, dar vă arăt cum o fac eu. Eu am foi din astea de plăcintă și asta e de la Proxy. Mai mult îmi plăceau alea de la Bella, dar asta este. Fac cu ce am. Așa că o să o folosesc pe asta. Și brânză am din asta de la Lidl. Brânză de vaci. Și mai am două din astea, care sunt mai de mult și nu le mai mănânc așa, așa că o să le pun în plăcintă. Am și puțin unt. Cu asta o să pun doar deasupra foilor, pentru că trebuie să aibă multă grăsime foile astea de plăcintă. Ouă. Pun, cred că la toată brânza asta, 2 ouă. Și mai am unul aici, vreau să le termin. Cred că o să pun 2 ouă. Zahăr vanilat, esență de vanilie, hârtie de copt, ulei cu care o să ung foile de plăcintă și aici am afine. Le am mai de mult astea, dar le țin în frigider și mă gândesc să bag și câteva afine, nu știu cum va ieși, dar voi vedea. Însă va trebui să fac spațiu pe aici, pentru că trebuie să pun foile de plăcintă. Și nu mai am chestie din aia cu care să ung foile. Chestia aia pe care am avut-o cu care ungeam foile s-a stricat a mea, așa că din păcate asta este. Nu cred că o să pun ulei în tavă. După mine plăcinta asta e cea mai ușoară, adică folosind foile astea de plăcintă. Și poate fi și cu mere și cu tot ce vrei. Cu spanac, cu de toate. O să pun ulei peste chestia asta, sunt curioasă cum se dă cu spatula aia. Că nu mai am chestie de aia, trebuie să-mi cumpăr. Adevărul că n-am mai făcut de mult, pentru că tot fac la Pitești și apoi maică mea are toate ustensilele pe acolo. Da, nu e ceea ce mă așteptam. Nu știu cu ce să dau. Cred că ar trebui cu o spatulă mai mare ca să acopere cu totul. Ok, hai că e mult mai bine cu asta.
E mai moale, aia era tare pentru că era micuț așa. Dar dacă nu, pensulă din aia de... Doamne, nici nu mai știu cum îi zice. Da, deci pensulă din aia pentru întins uleiul sau grăsimea. Ok. Haideți să vedem să nu fac vreo bocănica, că eu sunt expertă în boagăne. Deci am ajuns cu plăcinta asta la ora 11 seara. Nu știu de ce e așa de moale chestia asta. Sper că mai e încă bună. Ei. Ok. Haideți că îmi pică toate alea. Uleiul să nu pice că am încurcat-o. Cred că ar fi trebuit înainte, ca să scap de toate astea, să să pregătesc compoziția. Ok, în bol o să pun, deci aici ar fi un kilogram și aici 275 cu 275, vreo 540 sau 50 de, deci 1,5 kg ar fi de brânză. Chestia asta nu are zeamă deloc, deci o să o pasez și de-abia apoi o să pun pe asta peste. Ok. Haide, ieși, te rog frumos. Oh. Vă și zgâlțui ca să fie totul... Ia uite. Deci, ca să vedeți că eu nu fac tot timpul prăjituri și mâncare și pentru mine gătitul e un chin. Dar ați mai zis că vreți să vedeți când mai gătesc una alta. Deși nu prea îmi place, sincer. Mai ales că mă îngraș chestiile astea. Cred că ar trebui cu o furculiță. Ok, o să o pasez. Și de-abia apoi o să o pun și pe cealaltă. Ok. Este destul de multă brânză. O să vedem acum. O desfac și pe asta. Ok, o să o amestec puțin aici în găletușă. Și cred că o să o pun direct așa. Să și vedeți. Ok, deci dacă prăjitura asta n-ar fi rapidă, nu m-ați vedea făcând nimic. Am mai avut odată o tentativă, dar am luat-o de pe net aia și nu mi-a plăcut. Și mai era una, o făceam și tot așa o luam de pe internet și nu am salvat-o ca deșteapta și site-ul acela a dispărut. Așa că nu mai știu exact cantitățile, dar aia ieșea, wow, extraordinară. Tot așa cu afine era. Pentru că am avut foarte multe afine, am fost într-un an mama Tina la pădure și a adunat tone de afine și de atunci am afine. Așa că de câte ori am ocazia să le folosesc, le folosesc. Ok, o să pun totul aici. Ok, o să amestec totul. Ok, la un kg jumătate cât am aici de brânză, o să pun cam 360 de grame de zahăr. Și mi-am adus chestia asta în care să măsor. Stați să vedem unde e zahărul. Oho, e ceva. E aproape plin asta. Nu știu dacă am atâta zahăr. O să pun cât zahăr am. Dar mamei mele îi place foarte dulce să fie orice desert din asta. Și
dacă nu e dulce, și mai tot pune ea zahăr și vreau să evit chestia asta, așa că o să îl fac cât de cât dulce ca să nu mai trebuiască să pună zahăr. Dar oricum cred că și afinele au, că știu că le-am fiert cu zahăr, așa că poate nu o să pun totuși chiar atât de mult. Cred că o să pun 300 de grame. Mai trebuie. Ajunge. Și o să pun 6 linguri de amidon, am de la Gustin. Cred că, nu știu dacă nu cumva, cred că atâta e ok. Mă gândesc că nu fi prea mult. Dar este multă brânză din asta și deci puneam cam 2 linguri la 500 de grame. Și fiind 1,5 kg, cam 6 linguri ar veni. Opa. După ce am încorporat bine totul, o să pun cele 3 ouă și eu le sparg separat ca să nu am surprize. Ok. Ce-i chestia? Opa. Nu. Te-ai închis, băi, băiatule. Ok, o să incorporez și ouăle astea. Nu am mai multe, dacă aș fi avut mai multe, cred că puneam mai multe, dar eu zic că ajung. Că nu puneam nici înainte foarte mult ou. Deci vă zic că e cea mai simplă prăjitură, că altfel eu, pe mine nu mă vedeți făcând tot felul de chestii. Vă duceți la Cătălina dacă vreți, pe canalul ei, la Perimetrul Cătălinei, o să vă las link în descriere și ea face acolo toate minunățile și toate bunătățile de pe planetă. Așa că, da, ea e experta în bucătărit, eu de-astea rapide. Deci dacă vreți rețete rapide, eu sunt aia care vi le dă. O să pun un plic sau 2, cred că, de zahăr vanilat și cred că o să pun doar o esență de vanilie. Ok, pun 2 de astea. Am făcut odată așa, tot așa, cu un zahăr vanilat și mi s-a rupt. A zburat tot zahărul peste tot. Deci nu vă imaginați ce a fost la gura mea. Ok, pun toată esența. Sincer, cel mai mult îmi plac esențele astea micuțe. Mi se par mult mai puternice decât celelalte la sticluțe mai mari. Ok. Și afinele cred că să le pun eu de acum. Da, nu, o să le pun după aia. Ok, mă duc să arunc astea și vin, din păcate, bucătărie lipsă. Adică n-am masa, asta este tot ce am în casă. Așa că fac unde pot. Abia aștept o bucătărie din aia profi pentru cineva care nu gătește. Ok, acum o să desfac chestiile astea. Foile de plăcintuță. Să vedem.
Așa, să nu dau uleiul jos, asta mi-e cel mai groază. Că nu cred că mai iese el din toate covoarele mele persoane. Ok. Pam. Și eu pun câte două. Deci număr câte două. Și le împart să fie cam egale și sus și jos. 2, 4, 6, cam câte sunt aici. 8, 10, 12 și încă una. Deci astea o să le pun sus și astea o să le pun de desubt. Și pun câte două. Îmi place că nu se rup așa. Că de obicei se rupeau și se făcea vai și amar. Este destul de complicat de dat cu spatula asta. Trebuie să dau să umezesc foarte bine astea. Că altfel iese uscată și e destul de complicat de mâncat, mai ales dacă ai probleme cu danturile. Din păcate, după o vârstă, ai probleme cam cu de toate. Ok. Până la urmă se dă bine și cu asta. E ca la colajele alea. Ca la șervețele, când dai cu verniz din ăla. Ok. Deci nu mă gândeam eu că mai fac prăjitură la 11 noaptea, dar care cred că e 12 acum. Noroc că asta se face repede. Să sperăm că și coace cuptorul cum trebuie, că n-am mai cob la el de, cred că, un an de zile. Ok. Și asta ar fi ultima. Și deasupra, ca să vedem, așa e. Ultima, da. Peste o să torn chestia asta. Și o să o tai, nu o să o tai, pe cea cu mere o tai întotdeauna înainte de a o băga în cuptor. Dar asta de brânză, fiind atât de lichidă, nu o mai tai. Acum e prea lichidă. Mă gândeam că dacă am pus și brânza cealaltă, nu o să fie atât de lichidă, dar din păcate este. Cred că a ieșit săracă mai multă decât trebuia, adică mult mai mare decât foile. Dar asta este. Oricum o să se întărească și o să iau. Opa! Era să fac o belea. O să iau chestia asta. O să deschid capacul și o să pun câteva afine din astea. O să încerc să le scurg cât de lichidul acesta. Că eu le-am fiert, dar nu cu foarte mult zahăr. Așa că și-au lăsat foarte multă zeamă. Da, pus prea mult, dar asta este. Și acum o să pun restul de foi, în speranța că nu va intra direct în brânză. Da, sperăm că nu vor intra.
Hai să vedem. Da, oricum e mai mare decât foaia, brânza care a curs, dar asta este. Da. Ok, și am pus și ultima foaie. Din păcate, nu m-am gândit că atunci când am pus pe fundul tăvii să fie acoperit tot fundul tăvii cu ele, adică să le fie împărțit așa ca pe un puzzle să de. Așa e când nu faci des, nu îți dai seama ce și cum. Însă pe deasupra o să pun și puțin unt, nu foarte mult, dar mă gândesc așa cam pe unde ar fi bucățile, pe unde aș putea să tai și pun câte o foarte puțin unt, ca să aibă așa un gust de unt, nu știu, îi dă un gust mai bun dacă pui și unt, cel puțin asta este părerea mea. Așa că am acoperit totul cu ulei și punem și unt. Nici nu cred că îmi trebuie mai mult. Să închid eu asta că nu prea mă văd bine. Și pun foarte puțin așa pe alocuri. Cam mă gândesc pe unde aș putea tăia pătrățelele și să aibă unt măcar așa puțin. Deci tot timpul am impresia că lăstunii ăștia pică din cuib. Așa țipă, Doamne, și noaptea și ziua, e tot timpul o urlătură acolo. Nu înțeleg care e faza. Că azi noapte m-am culcat pe la 4 și cred că de 3-4 ori am ieșit la ei să văd ca nu cumva să fi picat vreunul din cuib, dar nu. Era totul cum trebuie, însă ei urlau ca din gură de șarpe, nu înțeleg care e faza. Și cum sunt în toate 3 cuiburile și măricuți, deci așa rău îmi pare că plec taman acum, când au crescut și când îi putem vedea. Dar asta este, din păcate. Sper să nu stau foarte mult. Aia e tot ce-mi doresc. Opa. Ok. Știu că pare multă grăsime, dar credeți-mă, nu este. La foile astea trebuie destul de multă grăsime. Nu. Și așa arată. O să o bag la cuptor. O să o bag la 200 de grade, cam așa, vreo 5 minute și apoi dau la 150. Și după aia, după vreo 20 de minute, o întorc, o mai las 5 minute și o scot. Plăcinta cu brânză și afine înainte de a intra la cuptor. Aceasta este plăcinta proaspăt scoasă din cuptor. O să o tai când se răcește, să văd și cât s-a ars, că eram pe Instagram și am uitat de ea, dar să sperăm că nu. Însă îmi place cum arată pe deasupra, nu? Ce părere aveți? Nu prea se vede foarte bine de la lumină, dar sper că vedeți acum. Și așa arată, nu s-a ars. Chiar dacă așa pare, dar nu s-a ars. Ceea ce mă bucură, înseamnă că am avut mirosul foarte bun. Dar asta este plăcintuța. Deci e femeia asta la volan. Sincer, eu sunt pentru femei la volan. Dar ori e drogată, ori nu pot să-mi dau seama ce se întâmplă cu ea. Pentru că merge într-un mare stil. Deci
Dacă nu face vreun accident, mare miracol. Așa că o să o vedeți în direct. Deci conduce foarte ciudat. Nu știu cât vedeți. Deci când ajunge la chestia asta, coboară la 20 la oră. Eu nu înțeleg care e faza. Deci nu înțeleg ce se întâmplă cu această femeie. Că nu are nici număr de începător. Oh, gata, am scăpat de ea. Deci, oameni periculoși. Acum o să vedeți liniștiți drumul.
Haideți că nu știu cât se aude prin căștile astea, dar sper să se audă. Stau aici la coadă. Vreau să vă zic că ieri n-am mai reușit să mai filmez după ce am făcut prăjitura aceea. Așa că, din păcate, acolo s-a terminat ziua de ieri. Nu am reușit să fac absolut nimic pentru jurnale. Dar asta este. Mi-am luat să văd ce fac la Pitești, pentru că și acolo, după cum știți, nu reușesc să fac mare lucru. Dar eu m-am pregătit, am zis că în caz că stau, eu am zis că stau o săptămână jumate, dar dacă voi sta mai mult, o lună jumate, cum am stat ultima oară, măcar să am ceva de făcut. Așa că, da, aștept să găsesc o toaletă sau ceva, că nu mai pot. Nu mai pot. Și prăjitura a ieșit foarte bună. Vai, și am mâncat două bucătele din alea și deja am murit. Deja m-am îngrăsat, zice ghile, iară. Sper să nu vă mișc foarte rău, dar asta este băiețelul de la Zoo Sibiu, l-am luat pe ăsta. Da, deci cam asta este ce am vorbit. Din masterboard-urile acelea nu o să reușesc să fac nimic, de asta am luat alte masterboard, alte planșe din acelea pe care le-am acoperit cu hârtii și o să fac pe ele masterboard-uri speciale pentru grădina secretă. Acelea le-a luat o altă fată, mulțumesc Alexandra, pe calea asta, dar din păcate, da, nu am mai reușit să fac absolut nimic. Așa că atunci când ne întoarcem, adică când mă întorc, o să sper să termin, sper că nu mai am foarte mult. Oricum, voi o să vedeți videoclipurile pentru că am filmat foarte mult. Cât am stat săptămânile astea, 2 la Sibiu, am filmat foarte mult și așa că o să vedeți stadiul la care am ajuns cu acest jurnal și să vedem, sper să termin. Sper să-l termin pentru că deja mi-a luat câteva luni bune, dar motivul pentru care mi-a luat câteva luni bune este pentru că vreau să fie ca o lucrare, ca o operă de artă, așa că da, de asta am și stat mult pe el. După ce o să-l termin pe ăla, o să, nu știu dacă o să mai filmez, eventual o să filmez câteva reel-uri, cum lucrez în jurnalele acelea cu panda și gorile, pe care deja le-am început de anul trecut, dar acelea sunt pentru prietenele mele și mă gândeam că voi merge și în Cehia și în Belgia. Se întâmplă niciuna din chestiile astea. Cel puțin anul ăsta nu cred. Așa că, da, o să fac reel-urile alea și apoi o să încep jurnalul comunismului, care și acela va dura, cred că tot așa, vreo 3-4 luni până îl voi face, dar aș vrea ca pentru acel jurnal să fac și câteva hituri înainte, așa că o să vedem cum stau cu timpul. Dacă nu, o să intru direct în el și asta este, o să fac hiturile pe parcurs ce fac jurnalul și eventual după, sau și atât în timpul jurnalului cât și după o să aveți hiturile. Deocamdată lucrez să văd unde pot pune acele hituri ca să le puteți avea. O să încerc pe site, dar nu sunt convinsă că pe site-ul pe care l-am voi reuși să fac acest lucru, așa că încă mai dezbat problema. Până atunci sper să o și rezolv, că e destul de complicat. Da. Eu și Andreea de la Vintage French Inspiration ne facem așa un plan de bătălie. Sunt convinsă că o să ne și iasă, dar va mai dura puțin. Așa că stay tuned.
Deci nu știu cât vedeți, dar e drumul liber, așa că am luat cea mai bună decizie că am plecat în timpul săptămânii, pentru că se pare că foarte multă lume evită Valea Oltului, pentru că sunt lucrări acolo, pe versanții ăia. Așa că foarte multă lume cred că va pleca în timpul weekendului. Deci, bravo mie! Să mă bucur mult că nu este aglomerație. Drum pe care îl făceam cam în 5, 6, 7 ore. 7 ore am făcut ultima oară la ducere. Acum am plecat la 1 și este 4 fără 20. Deci mai fac o jumătate de oră pe drumul ăsta până la autostradă și pe autostradă încă 15 minute. Deci vreo 45 de minute. Dar da, aici se pare că se lucrează, sau? Asta dacă nu se lucrează pe aici. Dar vom vedea